La test, ora de test, dăm test și o să copiem pe spate. O să copiem acum. Și o să vedeți cum se dea. Nimeni nu știe nimic. Nici noi nu știm că de-aia Toți copiem. chinezii mănâncă doar supă la plic. Semnificația. Dar voi să nu copiați, că ne glumim acum, nu copiem. A două figuri de stil. Doamna, e făcută de Eminescu asta? Și ora viitoare le corectați. Că oricum le corectați repede, că o să în patru toți. Taci, mă. Ia roșu, poftim. Nu, uite, am un negru, ia și scrie. Ce e negru, doamnă? Adică ce vreți să spuneți? Ce e negru și se învârte? Un cărbune într-o mine. Ne vedem în bine. Aveți acolo 10 Ce să zici că apar pe urmă? Adică, Din penar? aveți acolo holding, se va completa cu ceva din chenar ca să formeze o expresie. Tot cum trebuie să găsiți. Tot găsiți în textul de Madame, nu am mai am foaia mea. Foaia mea, unde e? Where's my paper? Where's my paper? Aia cu... Yeah. I found it. Aveam și eu. I found it. La exercițiul 3 aveți de completat o bucățică dintr-o scrisoare despre un sport Pix. făcut, tot așa, ca intele regăsiți în text. Și la 4, nu mă mai fac. Ce era aici? Voi discutăm. De ce pix? Dacă ne rămâne timp să facem împreună pe 4, chiar și o pix pe experimentă. Eu nu fac nimic. Numele cursarea, Ce avem? apoi Mate avem. Îl dau în stângă și nu-mi iau stângă în dreaptă. Doamna, Vreți mai luați neapărat unul la Da, și mecherii stau pe spate și rămân repetenți. Nu dau nu ca să filmez vlog pentru mine. Nu în vlog. Vreau să filmez un... Doamna, dați-mi pișul ăsta. Lăsați doamna, că am. A, dați-mi ea. Aruncați-i. Ce pix e ăla, bă? Nu se dau. Mergem în etapa următoare cu 4 de da. Următorul. Le-a luat pe toate, la 3, 4 și 5. Gata, da. Deci ce facem? Testul? Ok. Mi atrage atenția asta. Gata, gata. Așa. Cred că am înțeles. Nu,